Spune așa: Doamne, prin îndurarea Ta se bucură omul de viață. Dacă te bucuri astăzi, te bucuri datorită îndurării Domnului. Adu-ți aminte de cuvântul celor care sunteți bolnavi, care vi l-a dat doctorii și diagnosticul. Și dacă ești aici și mai trăiești și mai stai lângă copii și familie, stai datorită Domnului Hristos. Amin? Dumnezeu să binecuvinteze Biserica Maranata. Să facă să lumineze fața Domnului peste Biserica Maranata. Și să lumineze fața Lui înseamnă atunci când te uiți la Domnul, spune Biblia, te luminezi de bucurie. Singura sursă de lumină pentru fiecare din noi este Domnul. Slăvit să fie numele Domnului. Și să binecuvinteze Dumnezeu Biserica înseamnă ceea ce binecuvintează Dumnezeu rămâne binecuvântat și aici și pentru veșnicii. Amin? Și să aibă Dumnezeu și milă de biserica din Maranata. Mai este alte biserici în afară de Maranata aici, mai sunt frați din alte biserici, vă rog să ridicați mâna sus. Uitați-vă, de ce majoritatea din voi sunteți tot de aici? Tot de aici, de ce ridicați mâna sus? Nu sunteți. Că ați plecat și faceți un grup în partea aia, asta nu înseamnă biserică. Voi tot de aici sunteți. Amin. Și Dumnezeu să binecuvinteze Biserica Maranata. Mă gândeam că a venit cineva în grup mare, în altă biserică și am zis să-i binecuvântăm și pe ei. Și dacă sunteți tot de aici, rămâneți în binecuvântarea Maranatei. Slăvit să fie Domnul. Mărit să fie Tu, Doamne. Aș vrea să vă spun, vă e frică de virusul ăsta care s-a răsculat acum împotriva oamenilor? Dacă v-aș pune întrebarea, poate probabil unii din voi ați ridica mâna sus și a spune că nu e adevărat, nu vă e frică. Dar dacă mă ajunge acasă, aș găsi o grămadă de hârtie igienică cumpărată, o grămadă de șampoane, mâncare, o grămadă la rezervă și știi ce face aia? Ce înseamnă aia? Înseamnă frica de ziua de mâine. Dar Domnul să ne ierte. Suntem până la urmă oameni și e bine să păstrăm igienitatea, trebuie să respectăm și niște reguli care le-a pus oamenii ăștia, pentru că e bine pentru sănătatea noastră. Amin? Eu n-am spălat dinții ăștia mult timp, pentru că nu suport peria de dinți în gură. Mor. Și pentru că n-au fost spălați dinții la timp, infecția s-a ridicat și îmi omoară nervii și distruge dantura până interior. Și le-a spălat cât le-a spălat, că ele până interior să mănâncă. Aș vrea să vă spun și igienitatea este foarte importantă. Spălatul, curățatul, aranjatul, nu e un păcat. Ca să mai stea cineva lângă tine pe bancă, să nu plece de lângă tine, e mai nevoie de un deodorant, să mai dea la subcioară, să mai pui mașina de spălat, să o speli, să niște hănuțe după tine și astea sunt foarte bine. Slăvit să fie numele Domnului. Așa, ar fi multe o grămadă de lucruri, pentru că microbi și virus sunt și au fost dintotdeauna. Nu ne speriem de virusul ăsta, pentru că, știți, spune odată un frate, fraților, Psalmul 91 nu s-a citit niciodată cum se citește în perioada asta acum. Toată lumea Psalmul 91, toată lumea Psalmul 91. De ce până acum nu s-a citit așa de mult? Când dăm de greu, gata, Psalmul 91, strigăm către Domnul. Să ne facă Domnul puterea asta, să avem putere, să strigăm către El, că nu e ceva rău, dar aș vrea să fie întotdeauna mulțumiri, strigă-te către Dumnezeu, nu numai când suntem la necaz și la strâmtorare. Doamne, ajută Biserica Maranata și bisericile de unde ați venit. A venit la mine odată, acum 2 luni de zile, o lună și 3 săptămâni sau aproape 2 luni, un frate tot aici în biserică și mi-a spus: frate Didian, nu știu dacă este aici, am avut o lucrare de la Domnul pentru tine. Nu știu dacă este aici. Fratele de acolo a venit la mine și mi-a spus: frate, eu sunt de la baptiști. Nu greșesc, nu? Nu prea am multe vedenii așa, dar mi-arată și mie Dumnezeu câte o vedenie, când și când. Dacă vrei să iei, a fost înțelept omul, mi-a zis: dacă vrei să iei, dacă nu vrei să iei, asta e treaba ta, a zis, dar eu spun ce mi s-a arătat.
Noi suntem o biserică pentecostală, cei care sunteți din altă confesiune, îngăduiți-ne că suntem acasă la noi și putem să vorbim ce vrem noi. Amin? Vorbim despre lucrarea Duhului Sfânt, știm că în alte biserici nu se vorbește așa. Și am ascultat și ca să nu-l jignesc pe fratele, am zis, frate, rămâne să vedem lucrarea dacă se va întâmpla. N-am putut să-i spun nici că nu, nici că da. N-am vrut nici să-l întristez, nici să-l supăr, dar am zis să vedem dacă lucrarea se va împlini. A venit lucrarea cam așa. În spatele tău se vedea o grămadă de nori, din câte țin eu minte bine, și stătea în fața ta un drum foarte lung, lung, tare de tot. Stăteai în gândire, îngândurat, să faci drumul ăsta sau să nu-l faci. Dacă vrei să faci drumul ăsta sau nu vrei să-l faci, tot ai să-l faci. Și așa era. Era timp, acum o lună și ceva, era cam frig, o singură sobă am în toată casa și acolo stă o soacră care are 82 de ani și un cumnat. Și am zis să mai mă duc și eu acolo, încă 2 inși peste ei într-o cameră, mai bine nu mai mă duc. Acum timp de iarnă, stăteam în cumpănă, nici nu aveam bani de drum. Aș vrea să vedeți ce s-a întâmplat. Plecând de aici, așa cum a spus fratele, am vrut sau n-am vrut, mi-a spus și mai multe lucruri, cumnatul meu, fratele soției mele, a fost la doctor să-l opereze. Operându-l, la împentecită, s-a descoperit că are și un cancer la colon. Nici el n-a știut, n-am știut niciunul din noi. În momentul ce am plecat acasă, am ajuns acasă, el, cu câteva luni de zile înainte, promisese Domnului, fără să ne spună, că dacă va veni Didiana, adică de mine și de soția, de sora lui acasă, eu o să mă pocăiesc. Uitați-vă, drumul acesta n-a fost la voia întâmplării. Că vrei să-l faci sau nu vrei să-l faci, tu ai să te duci acasă. Oameni buni, m-am dus acasă, s-a dus la doctor și s-a descoperit un cancer cât o minge de aia de tenis de câmp. Fiind mare, a afectat și zonele unde erau cancerul. Cum pui un măr stricat lângă celelalte, a stricat și părțile din trupul lui. O doamnă de la asistentă îmi spune, frate, domnule, te rog foarte mult, e băiat tânăr, luați-l cât se poate de repede, plecați cu el la București, mergeți cu el la spital, faceți ceva pentru el, pentru că e băiat tânăr. Îmi pare rău de el, dar poate să mai poate face ceva. Am plecat la București. Mergând la București, oamenii l-au pus la operat. L-au pus la operat. L-a operat, în 2 săptămâni, într-o săptămână i-a făcut 2 operații. Era monstru. Era terminat, slăbit, slab, intraseră, tot nu mai era nimic din el bun. A trebuit să plecăm la București. Plecăm, dus, întors, nu ne dea voie să stăm în spital cu el. A trebuit să luăm o garsonier acolo la București, să nu tot ne mai plimbăm, să stăm acolo o săptămână lângă el, să avem grijă de el, cât atârnă de noi, rugăciunii, îngrijire. Fraților, în timpul acesta a venit și peste mine o gripă, 3 zile am stat în perfuzie, în București, el într-un spital, eu într-un spital, cumnatul într-un spital și soția mea într-alt spital. 3 inși am picat odată, puși în perfuzie. Am zis, Doamne, ce vrei să scoți din asta? Ce vrei să scoți din asta? În perfuzie, cum stăteam, doar atâta gemeam și strigam către el. De atâtea dureri și atâtea febră și atâtea îngrijorări în mine, credeți-mă, nu mai găseam nici cuvinte de rugăciune. Doar atâta. Avel tu mila mandar debla, și țigănește, și românește, băgam toate la un loc. Dar Domnul, care cunoaște toate dialectele, m-a ascultat și a avut milă. Slăvit să fie numele Domnului. Dumnezeu a scos ceva frumos din lucrul acesta. A trebuit să mă duc la spital. La spital, când m-am dus pe scări, era un țigan de-al nostru din București, dintr-un cartier de acolo, bătrâneor, așa, la vreo 60 de ani, 60 ceva de ani, amărât, stătea pe scări, aducându-și nevasta să o opereze de un cancer mare în stomac.
Și am spus, Doamne, ce să fac? Eu trebuie să-i spun despre Dumnezeu la omul ăsta. Omule, tu dacă ai ști ce mult te iubește Dumnezeu și Dumnezeu și Dumnezeu, nici nu mai știu ce cuvinte mi-a dat Dumnezeu, atunci, oameni buni, când a început omul ăsta să plângă și să curgă lacrimile din ochii lui, am văzut cum a sărit lacrimile din ochii lui. Atât de mult a fost cercetat de puterea Duhului Sfânt. Am zis, nu face nimic. Când vei pleca de aici, să-ți faci rost de o Biblie și să cauți biserica și să te pocăiești. Așa am să fac. Am plecat în spital și vorbeam cu cumnatul meu, predicam la cumnatul meu și era unul mândru acolo în spital și se făcea că nu ne dă importanță. Știți cum e oamenii. Dar la suferință toată lumea parcă strigă la Dumnezeu, toți se lasă smeriți, toți nu mai spune, orică din potrivitor, când e suferința, perfuziile în mână, parcă toată lumea să moaie, atunci nu mai are nimic de spus. Un domn stătea cu fața în sus și predicam Evanghelia la cumnatul, când am văzut eu un salon că s-a lăsat liniște și am observat că toți oamenii ceilalți cu mândria lor, cu capul într-altă parte și tot mai trăgea cu ochiul, am zis, hai să ridic eu tonul, leacă mai tare să audă și ei. Aveam lângă mine un domn și am predicat Biblia o jumătate de oră, n-am mai plecat de acolo de lângă el și am vorbit despre Dumnezeu. Uitați-vă cum ne poate folosi Dumnezeu. Slăvit să fie numele Domnului. Apoi, am rugat biserica să vă rugați pentru el. Am rugat biserica să vă rugați pentru el. Am rugat biserica în România. Am dat și telefon prin America, am dat telefon și prin Germania. Frații au intrat în rugăciune, m-au ajutat. Mulțumesc lui Dumnezeu și vouă că ați intrat în rugăciune pentru el. Doctorii ne-a spus, nu mai durează mult, s-ar putea să moară pe operație, s-ar putea să moară la 2 săptămâni și s-ar putea să moară poate peste 1 săptămână, 2 săptămâni, 3, o lună, nu știu dacă se mai poate întâmpla. Oameni buni, n-a murit, trăiește. Slăvit să fie numele Domnului. E un cancer din ăla periculos, rău, nu pot să vă mai spun prea multe despre el, dar Dumnezeu are putere să facă mari lucrări și minunate. Ce vreau să vă spun din toate asta? 29 de ani am predicat Biblia cumnatului meu. De când m-am întors eu la Dumnezeu? Aproape 30. Mă vedea când îmbrăcam copiii și plecam la biserică. Nicio importanță. Mă vedea când citeam Biblia în casă, la fel, nicio importanță. Mă vedea când vinea frații la mine în casă și ne rugam, făceam strângeri, asculta și ei de așa, 29 de ani, 30 de ani. Și a trebuit să bage Dumnezeu o suferință, să îngădui suferința asta în trupul lui, ca să-L primească pe Domnul Hristos. Altfel, nu l-ar fi primit nici în ziua de astăzi. Altfel, nu l-ar fi primit nici în ziua de astăzi. Apropo de cei care sunteți în casa de rugăciune astăzi, frați, tineri, prieteni, oameni buni al Dumnezeu, nu va trebui niciodată să aștepți mânia lui Dumnezeu ca să te pocăiești. N-aștepta să vină un necaz peste tine. N-aștepta să vină o boală incurabilă să te îndemne spre Dumnezeu. N-aștepta să vină bătrânețea, n-aștepta să-ți faci casa, poate că s-ar putea să nu termini. S-ar putea să nu termini și să îți împlinești planurile și realizările tale. Știți de ce? Uitați-vă epidemia, uitați-vă suferința, uitați-vă la cancer, uitați-vă la durerile care sunt în lume astăzi și nu mai ești în siguranță pentru ziua de mâine. Îndemnul meu este, dacă Domnul Hristos stă cu mâna întinsă și îți oferă șansa mântuirii să te întorci la El, puneți mâna în mâna Lui și spune, Doamne, am nevoie de mântuirea Ta. Aleluia! 29 de ani predicam Biblia, i-am vorbit despre Dumnezeu și n-a ascultat. Fără să știu, eu a luat juruință și a spus, dacă vine cumnatul meu și sora mea acasă, mă pocăiesc. Și am spus, cumnate, e o boală incurabilă, nu se mai poate ieși de aici. Numai Dumnezeu, dacă mai poate să te scoate de aici. Ce zici? Vrei să te pocăiești? Cumnate, vreau să mă pocăiesc. De ce n-ai spus 29 de ani? De ce n-ai spus, da, Doamne, vreau să mă pocăiesc? Și a trebuit să aștepți 29 de ani
și să intre un cancer, să te sperie, să te zguduie, să te frământe și să-ți îndrepte fața și inima spre Dumnezeu. De ce a trebuit să fie treaba asta? Tineri, fraților, surorilor, prieteni care sunteți aici, nu așteptați să vină mânia sau pedeapsa lui Dumnezeu. Întorceți-vă la Dumnezeu cât se poate de repede. Amin? Am stat acasă, după ce l-a operat, am stat acasă și am pus mâna pe telefon și am spus să vă sun pe un frate care mi-e drag mie. Avem o legătură, așa, o prietenie între noi și am vorbit cu el și am spus: frate, spune-mi ce să fac în direcția asta. Și mi-a zis: fii înțelept. Dumnezeu mie mi-a arătat, a zis: du-te și dați-i botezul. Și mă pun pe telefon și spun: cumnate, ce zici tu? Ar fi bine să-ți iei și botezul? Fraților, n-a spus nici un cuvânt decât atât. Cum să nu închei botezul cu Domnul? Și a trebuit să plecăm repede la București, să ne încărcăm mașina cu câțiva frați și fratele prezbiter din biserică și să plecăm la București și să-i dăm botezul prin stropire, că nu puteam să-l ducem la râu. Și la 2 zile, 3 zile l-am sunat și am spus: Petruș, cum te simți, cumnate? Și a spus: gloria lui Dumnezeu! Sunt foarte bine! De ce a fi fost lucrul ăsta? Și m-am gândit, mulți pocăiți care au fost vindecați de Dumnezeu nu mai au cuvântul ăla, glorie lui Dumnezeu. Ați uitat ce a făcut Dumnezeu în viața voastră? Și unii care se întorc acum de curând au puterea să slujească pe Dumnezeu sau poate au puterea să strigi către Dumnezeu și în gura ta, ca pocăit, ca creștin vechi pe calea Domnului, care ai văzut minunile și lucrările Domnului, abia mai strigi, abia mai vii la rugăciuni, abia mai citești Biblia. Ai uitat ce a făcut Dumnezeu pentru tine. Aș vrea să vă spun, și-a luat și cina și dăm telefonul în fiecare zi aproape la el și îl întrebăm cum se simte și el ne spune că starea lui din ce în ce este tot mai bună și tot mai bună. Aș vrea să citesc un cuvânt care aș vrea cu ajutorul lui Dumnezeu împreună să avem o motivație. Mie îmi place de multe ori să-l citesc și cred că și vouă v-a plăcut de multe ori pentru că e cuvântul Domnului. În Isaia, capitolul 38, spune acolo, cu versetul 16 și cu versetul 17. Vă rog să fiți foarte atenți. Doamne, rugăciunea unui om bolnav a fost asta, care a fost vindecat de Dumnezeu. Spune așa: Doamne, prin îndurarea Ta se bucură omul de viață. Dacă te bucuri astăzi, te bucuri datorită îndurării Domnului. Adu-ți aminte de cuvântul celor care sunteți bolnavi, care vi l-a dat doctorii și diagnosticul. Și dacă ești aici și mai trăiești și mai stai lângă copii și familie, stai datorită Domnului Hristos. Amin? Este îndurarea Domnului și omul se bucură de viață. De ce? Pentru că avem un Dumnezeu care se îndură El. Slăvit să fie numele Domnului. Și uitați-vă, cuvântul Domnului spune în versetul 17: iată, chiar și suferințele mele erau spre mântuirea mea. Chiar și suferințele mele. Dacă Domnul mai pune o suferință în trupul tău, dacă mai pune o problemă și nu știi unde să te mai duci, dacă vine un coronavirus, un virus din ăsta și te amețești, nu mai știi ce să faci, în ziua aceasta, toate lucrurile acestea vine spre tine ca să-ți îndrepți inima spre Dumnezeu. Îndreaptă-ți inima către Dumnezeu și lasă banii și lăcomia și lasă lucrurile din lume. Fă-ți timp de rugăciune, fă-ți timp de Biblie, fă-ți timp de biserică, omule! Pentru că va veni vremea când ai să-L cauți pe Dumnezeu și n-ai să-L mai găsești. N-aștepta să vină o suferință, n-aștepta să vină un necaz, n-aștepta să vină, dar mulțumim lui Dumnezeu că El poate să lucreze și în felul acesta, amin? Că poate de cât ești tânăr,
și îți merg toate lucrurile bine, ai mașini, le schimbi, te duci la o sală de sport, îți dezvolți trupul, nimeni nu mai e ca tine, puternic, tare în cartier. N-ai nevoie de Dumnezeu. N-ai nevoie de Dumnezeu. Dar ascultă-mă, Dumnezeu are nevoie de tine. Și chiar dacă tu n-ai nevoie de El, tu zici că n-ai nevoie de El, dar ai nevoie de El. Amin? Suferințele pe care le mai îngăduie Dumnezeu în trupul nostru, în familia noastră, cu noi, este ca să ne îndreptăm și îi mulțumim Lui pentru că lucrează în felul acesta. Sunteți de acord cu ideea aceasta? Să spuneți, Doamne, îți mulțumesc și să fie binecuvântat cancerul care m-a apropiat de Tine? Sunteți gata să spuneți, binecuvântat să fie Domnul, că a îngăduit suferință peste picioarele mele, că nu mă găsea nici doctorii vindicare pentru mine și când m-am dus la El, am fost și mântuită și am fost și vindecată. Mărească-se gloria Domnului. Oameni buni, dacă te-a vindecat Domnul, nu uita ce a făcut Dumnezeu pentru tine. Dumnezeu are milă și Dumnezeu poate să-ți îndrepte pașii spre mântuirea Lui, chiar prin suferințe, chiar prin încercare. Un alt văr de-al meu, care 30 de ani la fel i-am vorbit despre Dumnezeu, când m-am dus acasă a zis, mă, vreau să mă pocăiesc și eu. 30 de ani a prigonit biserica. 30 de ani a vorbit de greu pocăiții, de rău. Tot timpul spunea de noi toate feluri de cuvinte. Mă duc să-l ascult pe ăla și pe ăla. Avea o încăpățânare și o mândrie de prigonea biserica lui Dumnezeu prin cuvintele lui jignind. 29 de ani, 29 de ani, aproape 30. A trebuit să vină la biserică. A venit la biserică așa rușinat, cu mândria lui, cu îngânfarea lui, și a venit un proroc al Domnului și i-a vorbit. A început să plângă ca un copil. Și mi-am dat seama și am spus, ce înseamnă, Doamne, cuvântul Tău, ce înseamnă prezența Ta, toată mândria și toată îngânfarea Ta, omului cade jos, pentru că ești prezent Tu, slăvit să fie numele Domnului. Tot la fel, 29 de ani, omul acesta nu s-a întors la Dumnezeu și a trebuit ca să treacă Dumnezeu pe aici, să mă duc acasă, ca oamenii aceștia să se întoarcă la Dumnezeu. 29 de ani, soacra mea care era în casă cu noi, 29 de ani care stăteam pe genunchi și trecea pe lângă noi și nici nu ne băga în seamă, a zis că vrea să pocăiască și ea. Uitați-vă cum poate lucra Dumnezeu, oameni buni. Noi nu știm cum, dar Dumnezeu are planurile Lui și metodele Lui de a lucra cu oamenii și pentru mântuirea lor și pentru vindecarea lor. Binecuvântat să fie numele Domnului. Aș vrea să vă spun că fratele Cornel m-a încurcat puțin, mi-a pus un text în față și dacă vă uitați acolo spune o prorocire către Babilon. Nu era nicio prorocire referitoare cu ceea ce este astăzi, nici cu ceea ce era cu noi, dar aș vrea să vă spun, oameni buni, nu vă temeți de vremurile astea care sunt. Rămâneți încredințați în planul și în voia lui Dumnezeu. Multe biserici s-au închis. A fost deciziile păstorilor, a fost deciziile guvernului din alte părți, în alte țări, dar la noi încă harul lui Dumnezeu, încă avem puterea aceasta, libertatea de a fi împreună, de a ne ruga lui Dumnezeu. Amin? Întotdeauna a fost boli, întotdeauna a fost suferințe. Bătrânii care îi avem pe lângă noi pe aici, care mai sunt, au prins vremurile acelea, puțin din ele, sau poate bătrânii care au fost trecuți prin tifos. A fost holera, a fost scarlantina. Nici nu le știi să le mai pomenim numele, așa de multe boli a fost în lumea asta întreagă. A fost Ebola, a fost gripa aviară, porcină, a fost o grămadă de gripă. Și gripa aceasta, sau ce mai este virusul ăsta provocat de oameni, nu sunt nimic pe lângă Dumnezeul nostru care este mare. Binecuvântat să fie numele Domnului. Așa cum n-ați citit Psalmul 91 până acum, chiar vă rog, faceți-vă timp și citiți-l. Și
luați-l ca bază, ca încredere. Rugați-vă și să spuneți: Doamne, Tu ești stânca mea, Tu ești adăpostul meu, în Tine mă ascund, cu Tine stau, până când se va trece mânia aceasta și Dumnezeu să ne binecuvinteze. Dar ce s-ar întâmpla ca unii dintre noi să ne pocăim numai acum când e virusul ăsta? Să căutăm biserică acum, să chemăm frații să se roage pentru noi? Ce-ar fi să facem numai lucruri din astea acum? N-ar fi ceva rușinos pentru noi în fața lui Dumnezeu să-L căutăm pe Dumnezeu numai acum? Haideți să-L căutăm pe Dumnezeu în orice vreme. Slăvit să fie numele Domnului. Să-L căutăm pe Dumnezeu, pentru că vine o vreme când nu se mai poate găsi. O vreme când vom putea să batem, să ne deschidă cineva și nu să ne mai deschidă nimeni. Dumnezeu să vă binecuvinteze și să vă întărească, să rămâneți credincioși Domnului, să rămâneți statornici și vă rog în numele Domnului să înțelegeți că tot ce este scris în Biblie, fraților, surorilor, se împlinește. Noi nu ne bucurăm că se împlinește niște virus și îmbolnăvesc oamenii și noi ne bucurăm